Bună ziua, azi vă voi prezenta Counter-Strike. Bine, nu o să începem cu bots, desigur. Așa, Counter-Strike, așteptăm un pic. Eu opresc sound-ul. Acum mă bag pe un server și vă voi prezenta Counter-Strike așa de distracție. Dacă o să vreți, serverul o să fie în subscribe. Bine. Alt server. Asta. Da, merge. Așa. Am cam lag, cam mare lag, poate. Mai mult joc de distracție și să nu aud comentarii acolo. Bă, ce gut ești, bă, e slab, sau ceva de genul. Să nu uităm, am un lag așa de mare. Că nu mai am avut niciodată. Abia un nașpa, doi. Oh, deci este ceva la mouse. Nu. Nu, dar lag mare, deci n-avea cum. Spre Deci se mișcă așa de greu și nu știu de ce. Nu știu, cred că în videoclip o să se vadă mai bine. Cum se mișcă mie. În plus, m-am jucat de câteva luni. Șapte pe 9. Asta m-am jucat. În plus, cred că videoclipurile nu o să le fac mai mult decât vreo 10-20 de minute. Pentru că nu am așa mult timp la dispoziție. O să mai fac așa uneori videoclipuri, când am timp, am fac timp. Da. Aha, LOL. Ah. Skype. Hey. Tot 4 pe 6. Mamă, ce scor! Ce vreau. Mă sperați, Ah! Cum vreau.
Mm. Da. Cred că videoclipul să-l mai fac cu un prieten. Nu știu încă să văd. Să vedem. Asta e abia începutul. Așa. Foarte fain. Nu, vai, 10 pe 15 minute. Deci dacă ăsta scor, cam și lag mai. Deci dacă nu aveam lag, uite, aici. Bă, păi o să vă arăt, poate într-un videoclip, cum să băgați un cod. Cum să vă băgați cod în PC pentru Counter-Strike. Mă rog. Na. Aici se încheie videoclipul nostru. Cred că o să mai fac videoclipuri când o să am timp. Vă mulțumesc pentru tot. La revedere!